Profesorul de engleză Ion Mălăescu din Bălești a reușit să realizeze în ultimii ani niște lucrări de mari dimensiuni pe care le-a amplasat pe raza localității de domiciliu. Arta sa l-a poziționat, după părerea brâncușologului Ion Mocioi, în apropierea sculptorului nepereche Constantin Brâncuș. Dascălul pensionar a realizat prima pasăre din pietre de râu în anul 1955. La baza lucrării sale amplasate la Rasova, înaltă de 8 metri, se află o comoară. Lucrarea e făcută în anul 1995, se intitulează Strigătul și întruchipează un strigăt către cer ca să fie lumea mai bună. Atunci, după Revoluție, am simțit eu că se descătușează o răutate care fusese încătușată și m-am gândit că mi s-a părut că strigător la cer ce se tot întâmplă, dar așa cum ai tot așa, și am zis să-mi aduc o contribuție să fie lumea mai bună. Strigă-se, uitați-vă, scrie acolo, în engleză, try to be a little better than you are. M-am trezit cu o neliniște așa, zic eu, neliniște metafizică. Nu mai îmi găseam liniștea până nu făceam ceva și m-am tot gândit și mi-a trecut chestiunea asta prin minte, vreau să ilustrez ideea de strigăt. Și nu puteam să fac un om care strigă. Și am ales simbolul ăsta al pasării care în dicționar, nu știu, de termeni, îți vă 4 pagini despre semnificația pasării. Asta mi-am dat seama ulterior. Acolo am îngropat o comoară cu un an mai târziu, împreună cu studenții de la Universitatea de la Brâncuș și am zis că pentru viitorii mei, bilețele, reviste, scrisori, e interesant ce e acolo. Următoarele lucrări de mari dimensiuni au fost poziționate în Bălești. Aici se află Strigătul, lucrare ce se ridică deasupra solului la 12 metri. Această operă artistică se numește Strigătul și strigă să fie lumea mai bună. Eu mă adresez oamenilor de pe aici, oamenilor de pe pretutindeni și în veci tuturor, pentru că strigătul acesta este un strigăt cu bătaie lungă în timp și spațiu, pentru că mă adresez numai oamenilor din Bălești, mă adresez la întreaga lume. De aceea mesajul apare în limba engleză. Și eu nu vorbesc numai azi și mâine, ci vorbesc în veșnicie. Că se spune că Brâncuș a făcut piatra să cânte și Mălăescu a făcut piatra să strige, că așa sunt timpurile. Despre ar fi interesant de spus că ea este, cum să spun, plurivalentă. Ea va să zic că are un aspect din punct de vedere estetic. Eu am cultivat silueta și simetria. Din punct de vedere filozofic, uitați-vă, e împărțită în două și ilustrează faptul că ființa umană este clădită sincretic, dialectic, din părți bune și părți rele, binar, și mesajul meu subliminar că doresc ca partea bună din om să triumfe în fața părților. Are, din punct de vedere religios, este un monument creștin, pentru că are amprenta la sol de cruce și prin mesaj, că mesajul să fie lumea mai bună, luat din Biblie, să nu ucizi, să iubește aproape. Din punct de vedere socio-moral, strigă să fie omul mai bun, mai tolerant, în sens larg, nu în sens, dar mai ales mai performant la locul de muncă, că avem atâta nevoie. Și acum o să vă spun mai despre viziunea cosmogonică și universalistă și închem. Ea reprezintă numai ciocul și gâtul unei păsări imense, al cărei corp este globul pământesc. Și noi ce suntem? Suntem locuitori pe corpul ei și ea ne ocrotește sub aripa ei și ne poartă într-un zbor infinit și sigur prin univers și singura plată care ne-o cere este să încercăm să ne înțelegem bine și să nu ne... În zona expozițională intitulată de autor drept Grădina lui Ion se mai află câteva lucrări excepționale. Aici avem piesa care se numește Atracția eternă. Este vorba de silueta unui băiat și unei fete care alergă irezistibil unul pe celălalt. M-am gândit să aduc un elogiu sentimentului de dragoste, care este cel mai profund și cel mai nobil și cel mai puternic sentiment uman. Pentru că iubirea zboară, sparge, rupe și ajunge la destinația acolo unde vrea ea să ajungă. Vrem, nu vrem, ne marchează viața, ne marchează destinele. Eu nu mă refer la iubire numai în sensul de apropiere între două băiați și o fată, damă. Mă refer și la iubirea
de țară, iubirea de oameni, iubirea de natură, deci iubirea în sens larg. Și m-am gândit să aduc omagiu acestei iubiri. Profesorul pensionar promite că își va continua activitatea creațională având ajutorul autorităților locale din Bălești.